Noi doi am început cu puțin, dar am avut tot ce ne-a trebuit: încredere, răbdare și iubire. Ne-am crescut unul pe celălalt, am fost sprijin, liniște și curaj, în fiecare zi, timp de 13 ani. Au fost momente ușoare și momente grele, dar în toate ne-am avut și asta a fost de ajuns. Iar din iubirea noastră s-au născut cele mai frumoase două inimi, Damian și Kim. Ei ne-au schimbat viața și ne-au arătat ce înseamnă iubirea pură, fără condiții. Ei sunt sensul, motivația și forța noastră de a merge mai departe. Pentru ei vrem să fim mai buni zi de zi. Astăzi nu e doar o nuntă. Este sărbătoarea noastră, 13 ani de iubire și 10 ani de când ne-am unit la starea civilă. să trăim clipa Să iubim sincer și să ne bucurăm împreună cu inimile pline. Vă mulțumim că sunteți alături de noi în această zi care înseamnă atât de mult pentru noi. Prezența voastră face enorm de mult pentru noi. Apreciem faptul că astăzi, în această zi atât de minunată, v-ați luat timp din timpul vostru ca să fiți alături de noi. Vă mulțumim! Vă iubim! Vă iubim!